tuturor, eu sunt Cristina, bine ne-am regăsit pe canal. Știu că e ceva timp de când nu postez, dar mai am și alte treburi. Plus că acum mai sunt și perioadele astea de Crăciun, de sărbători. Știți cum e, intri în ritmul ăla în care nu reușești să mai ai timp ca să mai faci alte lucruri. Nu e o scuză, dar o să mă țin și de clipurile aici pe canal. Lucrez mai mult pe canalul italian. Ce o să vă arăt în clipul ăsta? Descoperire nouă. De ce? Pentru că, ei bine, da, a apărut tam-tam. Dați așa să scot, vă arăt sacoșa pentru că am produsele aici. Lângă mine sunt câteva, o să mai merg să văd. Scuzați dacă simțiți zgomot. A apărut și la mine în cartier, deci e aproape aici, la 10 minute distanță de mers pe jos. Ta-dam! DM-ul, deci magazinul DM. La mine nu era, eu vorbesc la modul serios. L-am descoperit cu voi, deci urmărind canalele românești, pentru că, sincer să fiu, nu era la mine în oraș. Și, ei bine, da, l-au deschis, cred că l-au deschis pe la începutul lunii decembrie. Din întâmplare am văzut un post pe YouTube, nu pe YouTube, pe Facebook, pus de o prietenă de-a mea, bine, o prietenă de pe Facebook, care lucrează acolo, dar n-am găsit-o când am fost, probabil nu era de tură. Și am rămas uimită, zic, nu pot să cred, a venit DM-ul la mine în cartier, așa că sâmbătă am avut timp, pentru că știți, nu prea se poate ieși, și sâmbătă, dacă tot am mers la frizer să ciufulesc un pic părul, vedeți că l-am mai ciufulit un pic, adică l-am tăiat, i-am dat un pic de formă că să-l las să crească, dar am făcut un pic de tăiere a părului ca să se mai regenereze. Și am zis, hai să trag o fugă și prin magazinul ăsta. N-am stat mult, am luat puține lucruri, o să vă arăt ce am luat. De fapt e un fel de haul ăsta. O să fie scurt clipul, dar mai mult le-am făcut ca să și vă arăt ce am luat, să vă spun ce prețuri și să vă cer câteva sfaturi, în sensul dacă vreți să-mi scrieți în comentarii ce produse aș putea să achiziționez sau ce produse ați cumpărat voi și le folosiți și sunt bune, ce branduri îmi recomandați. Pentru că știți foarte bine, eu nu sunt tipul care consum numai Faberlic, chiar dacă lucrez în Faberlic. Mie îmi place să testez și alte branduri și plus că sunt curioasă. Deci nu pot să zic că folosesc numai Faberlic. Știți foarte bine că eu am și alte pasiuni pentru alte branduri. Și de aceea am zis, hai să le întreb pe fete, ele ce cumpără, că știu că în România acasă este, chiar și în Germania, pentru că e din Germania DM-ul, așa că eu am fost. Faptul că magazinul e nou și era probabil și după amiaza, mai pe la 5:30 așa, nu am avut nici prea mult timp la dispoziție, dar m-am cam grăbit să abandonez repede magazinul pentru că era cam multă lume și deci era cam plin și în perioada asta nu prea convine să stai printre multe persoane, chiar dacă tu ții masca, te speli pe mâini și chestii de genul. Și plus că trebuie să menții și distanța și n-am stat mult, am intrat, sunt 2 etaje, situat pe 2 etaje, demisolul și partea de parter. Am intrat să văd cam ce este, ce se află
în acest magazin. Într-adevăr, am văzut și linia alimentară, orice am văzut acolo. Nu am avut nici timp mult să stau să studiez produsele. V-am spus, era foarte multă lume și am intrat într-un fel de panică așa. Am luat câteva lucruri, foarte puține, dar am intenția ca mâine să mă duc din nou, ca să mâine dimineață sper să găsesc mai liber, ca să văd ce aș mai putea să mai găsesc sau mă mai interesează. În materie de make-up nu cred că voi achiziționa cine știe ce, pentru că brandurile de acolo nu prea mă încântă. Nu știu cum sunt produsele în general, plus că Max Factor, Catrice, Essence, ce mai aveau? Mai aveau câteva branduri, Maybelline, L'Oreal, eu ăsta nu le mai cumpăr de mulți ani, așa că mai cumpăr ceva de pe la Essence, Catrice, dar nu prea mă bat, și așa că am și multe produse de la Faberlic, așa că nu prea. Dar în materie de un tratament, o mască diferită pentru față, am văzut foarte multe măști, dar mi s-au părut cam scumpe, sincer să fiu. Măștile acelea în țesut, cam scumpe, mai ales alea coreane, 5-6 euro o mască, mi s-a părut cam mult. Așa că o să mă duc să mă mai uit. Dacă aveți idei să-mi spuneți, vă rog să-mi lăsați scris în comentarii și poate mă ajutați. Ce am cumpărat? Am cumpărat, am găsit, bine, era o ofertă, să pun de mâini linia Balea. Balea eu am văzut-o la multe fete și știu că este bun. Ăsta e pe bază de lămâie și zenzer. Nu știu ce e zenzerul ăsta, cum se numește la noi. În fine. Uite, așa, 500 de mililitri, 1 euro și 19 cenți sau 1 euro 99. 1 euro și 19 cenți. Foarte bun prețul, pentru că e foarte mult produs ăsta, cred că o lună o să mă țină. Și am mai luat și unul cu miere de manuka și lapte, tot de la Balea. Foarte bun. Știu că mierea de manuka este foarte bună și ajută foarte mult la piele. Apoi mi-am luat un întorcător de gene de la Ebelin. Ăsta l-am plătit în jur de 3 euro, cred, 2,99 euro, da, 2,99 euro, cam bonul aici. L-am luat, nu că aș fi avut nevoie mare de un întorcător de gene, am deja unul de la Avon, dar și mai am unul și de pe la Oriflame, dar am zis hai să încerc și unul de la Ebelin. Nu cunosc brandul, îl cunosc doar din clipurile fetelor de aici pe YouTube, dar știu că Ebelinul, am văzut foarte multe pensule de la Ebelin și dacă cineva a cumpărat pensule de la Ebelin, vă rog chiar să-mi lăsați scris în comentarii, să-mi spuneți cum e calitatea pensulilor pentru make-up de la Ebelin. Ăsta este întorcătorul de gene. Apoi am luat de la Alverde un demachiant din acela în două faze. Ăsta l-am plătit în jur de 2 euro, 1,99 euro, cred. Da. E puțin cantitate, 100 de mililitri, dar fiind un produs vegan și nu știu, spun aici că curăță până și fața, dar eu de obicei produsele astea în două faze, bifazicul, îl folosesc doar pentru machiajul de la ochi. Pentru față folosesc laptele de machiant, poate apa micelară. Am vrut să probez, să văd cum funcționează, pentru că Alverde tot la fel de la fete l-am auzit și chiar vânzătoarea mi-a spus că este un brand bun. Apoi pentru styling, deci pentru păr, am văzut că Balea au prețuri foarte bune în confront cu cantitatea care se găsește la mine în firmă. Mi s-a părut că
Astea sunt mai mult de cantitate și eu, cum sunt foarte atentă pentru păr și folosesc foarte mult placa, peria întorcătoare de păr, fonul, am zis că, de fapt, deja folosesc produse pentru protecția părului. Am luat o loțiune pentru fon cu efect volumizant, rezistă până la 200 de grade, uite ăsta, și l-am plătit 1,69 €. E pentru părul fin, deci părul subțire, să-i spunem așa. Nu l-am chiar așa subțire, dar oricum eu folosesc momentan un Didi spray protecție de la brandul care colaborez, deci de la Faberlic, dar are un preț un pic mai mare decât ăsta, așa că prefer să, chiar dacă îl iau cu o reducere. Și apoi am mai luat încă unul și aici mi-a părut chiar foarte bine și cred că o să mâine am să mai văd la capitolul ăsta de protecție pentru păr, am să caut și niște cristale din acelea tipulei. Ăsta este tot spray pentru protecția părului, dar e cu o formulă bifazică. Deci ăsta e în două faze, ca și acela pentru demachiere. Vedeți, dacă îl agiți, se transformă ca într-un fel de lapte, vedeți? Și ăsta tot la fel, este pentru protecție. Uite, de fapt are și desenat aici sigla. Și da, mi se pare niște produse cu prețul pe care l-au chiar interesante. Scrieți-mi în comentarii, chiar vă rog, dacă aveți indicații, să-mi spuneți ce să mai iau din DM și oricum eu o să vă arăt dacă îmi lăsați aici în comentarii. Dacă vă interesează genul acesta de clipuri, dar oricum știu că vă interesează, lăsați-mi scris în comentarii, un like dacă vă place ceea ce vedeți, înscrieți-vă la canal, activați clopoțelul și eu vă mulțumesc pentru vizionare, aștept comentariile voastre, ne vedem în curând!